În practica celor 9 respirații de purificare, curățăm cele 3 otrăvuri de bază: furia, atașamentul și ignoranța, concentrându-ne atenția asupra respirației. Ghidăm respirația subtilă sau lungul, cum îl mai numim, prin canalele interioare ale corpului, producând o eliminare profundă a otrăvurilor, procedeu care va facilita conectarea sau conștientizarea deplină. Pentru a începe practica celor 9 respirații, așezați-vă în poziția așezând, cu picioarele încrucișate, menținând coloana dreaptă. Pieptul este deschis, iar bărbia este ușor îndreptată spre piept pentru a lungi partea din spate a gâtului. Acum, încercați să vizualizați cele 3 canale de lumină din corp. Canalul central începe la 4 degete mai jos de umbilic și urcă drept prin centrul corpului, deschizându-se în creștetul capului. Acest canal de lumină este albastru, ca un cer senin de toamnă. Ca diametru, imaginați-vă că este de grosimea degetului mare. De o parte și de alta a canalului central există 2 canale înguste, canalul alb pe partea dreaptă și canalul roșu pe partea stângă. Aceste 3 canale formează un punct de joncțiune la 4 degete mai jos de umbilic. Din acest loc, canalele laterale se extind pe toată lungimea corpului, de o parte și de alta a canalului central. Canalele ajung în apropierea creștetului capului, dar, în loc să se deschidă în creștetul capului, cum se întâmplă cu canalul central, ele se curbează în față pe sub cutia craniană, trec prin spatele ochilor și se deschid fiecare în câte o nară. Canalul alb din dreapta se deschide în nara dreaptă și reprezintă energia masculină și aptitudinile practice. Canalul roșu din stânga se deschide în nara stângă și reprezintă energia feminină și înțelepciunea. Când vă susțineți postura astfel, simțiți conectarea cu nemișcarea corpului. Ascultați liniștea interioară. Conectați-vă pentru moment cu spațiul deschis și lipsit de gânduri al minții. Cu primul set de 3 respirații vom curăța otrava furiei, eliminând-o prin canalul alb din dreapta. Cu cel de-al doilea set de 3 respirații curățăm otrava atașamentului, eliminând-o prin canalul roșu din stânga. Cu cel de-al treilea set de 3 respirații curățăm otrava principală, ignoranța, eliminând îndoiala și lipsa de încredere prin canalul central albastru. În primul set de 3 respirații, ridicați mâna dreaptă cu vârful degetului mare, presând baza degetului inelar și închizând nara dreaptă cu acel deget. Inspirați puternic prin nara stângă. Imaginați-vă că o lumină pură, verde, tămăduitoare, circulă prin canalul roșu din stânga până la punctul de joncțiune aflat sub umbilic. Schimbați mâna și închideți nara stângă. Expirați, imaginându-vă că respirația subtilă circulă prin canalul alb din dreapta, curățând otrava furiei, care se dizolvă în spațiu prin expirație. Repetă aceste mișcări de 3 ori. Simțiți cum canalul alb din dreapta devine din ce în ce mai clar, luminos și deschis. Acum, aduceți mâna stângă în sus, cu degetul mare presând baza degetului inelar și închideți nara stângă cu acel deget. Inspirați profund prin nara dreaptă. Imaginați-vă cum o lumină pură, verde, tămăduitoare, curge prin canalul alb din dreapta până la punctul de joncțiune de sub umbilic. Schimbați mâna și închideți nara dreaptă. Expirați, imaginându-vă cum respirația subtilă circulă prin canalul roșu din stânga, curățând otrava atașamentului,
care se dizolvă în spațiu prin expirație. Repetați de 3 ori. Simțiți cum canalul roșu din stânga devine din ce în ce mai curat, luminos și deschis. Acum, inspirați încet prin ambele nări. Imaginați-vă cum respirația subtilă urmează canalele laterale până la canalul de joncțiune. Pe măsură ce expirați încet, respirația subtilă urcă pe canalul central, curățând canalul ignoranței și al îndoielii, elemente care sunt eliminate prin creștetul capului și se dizolvă în spațiu. Repetați de 3 ori. Simțiți cum canalul central devine din ce în ce mai curat, luminos și deschis. La finalul celor 9 respirații, concentrați-vă atenția asupra senzației de deschidere resimțite în corp. Respirați ușor și normal. Relaxați-vă în starea de conștientizare deplină.